Salutare toată lumea, sunt Cosmin și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră mirifică de Minecraft Survival. Cum puteți să vedeți, sunt full iron, am fost laminat o camera, mi-am făcut și unelte și armură și am început, fraților, scheletul casei, cum i-a spune. Am vrut să fac mai mult off camera, că cred că vă plictisea să vedeți cum mineresc eu, sau dacă vă place dacă vă place, lăsați în comentarii. Și da, continuăm. Azi o să continuăm cu casa. Și da, hai să continuăm. Cred că da, este cu lemn de junglă, dacă se întrebă unii, și cu oak. Dar vreau să e noapte. Uite, am bătut și niște zâmbale, că am avut deci nici n-a apăsat, fraților, și deja m-a băgat în pat. Incredibil. Deci mai am lemn, nu mai am, mai am 6. Îmi trebuie pentru stâlpi. Du-te și ia. Mă duc să iau, să punem și noi sabia în mână, să fim mai bedeși. Și da, sper că vă place această serie. Dacă vă place, lăsați un like și abonați-vă pentru mai multe videouri în continuare. Și mai ales și vă un like acolo, că nu s-a strâns un like la video anterior. Dar să se strângă, că mie mi se pare că fac o treabă suficient de bună. Și da, cred că 2-3 minute în acest video o să luăm numai lemn. Dar vreau să văd unde e pom. Unde e un pom de la mare. Uite acolo. Da, nu cred că... Hai mă, să-l iau pe ăla. Ce strică, oameni buni. Regret. Da. Am zis că regret, am regretat. Hai să continuăm să ne ducem, să luăm un copac. Un copac mare. De fraților, puteam să iau direct pe aici, dar nu știu ce n-a de fac chestii de-astea. Și filmăm de 2 minute. O să fie tot de 15-14 minute acest episod. Și nu m-am uitat pe Google la unele chestii. Doar imaginația mea a fost. Am depus ceva muncă. Hai să ne urcăm cu el. De ce mi s-a pus acolo? What the fuck? Și da, fraților, mi-a schimbat skin-ul. Dacă vreți. Eu sunt retardat. Uitați-mi skin-ul fără... Uite, cam așa arată. Uite, așa arată din spate. Că m-am gândit că eu sunt YouTuber și îmi place și culoare roșu. Nu am vrut să închid, să fac ceva aici. Și așa e din față. Mie îmi place super mult, e super șmecher. Și hai să continuăm. Ne punem armurica pe noi, dacă nu știați ce skin am. Am unul de pe Google, l-am luat ușor. Gata, ne-am urcat, ne urcăm pe liane. Și vreau, fraților, să fac și o serie de Minecraft Survival Games. Da, Survival Games. Hai, fraților, să ne ducem undeva. Habar n-am unde. De un copac de la mare și n-am nici... Da, mai aer la mine. Și am și lemn. Și m-au luat, frate, și am stat mult să căutăm. Și... Da. Continuăm, am zis și da, de atâtea ori și nu știu, am un tic să fac așa. Dar îmi pare rău pentru acest tic. Hai să mergem noi copăcelul ăsta. O să fie cu 2 etaje, nu vă speriați. Da, se aude puțin mai tare. Să-l lăsăm puțin mai încet. Să lăsăm mai încet, oameni buni. Se aude bine, să se aude bine de tot. Hai să urcăm așa, cred că e cea mai bună metodă. Dar cu ce mai urc așa? Fac. N-am început din prima așa, dar îmi pare rău. N-am început. Și da, filmez la 7 dimineața. Și da, fraților, a început să ningă. Adică la mine în comună a început să ningă foarte mult. Adică nu foarte mult, dar da niște nisoare. Și eu m-a trezit mama de dimineața și mama, eram așa bucuros. A venit iarnă, yes. Mă dau cu Sania. Nu chiar așa, dar cam așa, gen așa. Hai să n-avem și noi niște blocuri. Hai că ne urcăm cu oak. Mamă, și fraților, vreau să încep o serie nouă de alte jocuri, că cam v-am terminat cu Minecraft-ul ăsta 3 episoade. O să fac și o serie de Clash of Clans. Sper că o să fac o serie de Clash of Clans. Dacă voi vreți, și lăsați pe secțiunea de comentarii dacă voi vreți să facem un episod.
Și dacă vă place nou meu, cum ar fi Avatar după YouTube, lăsați voi un like, că mi l-am schimbat numai în poza mea. Și o să fac și un vlog cu prezentarea mea, că prea am început așa direct gaming și nu prea îmi place. Să aveți și voi acolo, cred că mi s-a spart toporul, să aveți și voi acolo o introducere. Hai frate, m-aș filma de 5 minute, frate, o să ne ducem acasă. Și cred că nu o să fac mare lucru în episodul acesta. Trebuia să iau lemn să pun pauză. Bă, fraților, revin eu când fac, când adun eu foarte mult lemn și ne vedem când ne vedea. Și da, fraților, am revenit. Am luat aici, am venit și acasă, am luat 3 stacuri, se pare. Da, 3 stacuri. Hai să le luăm, dar nu știu ce le-am pus aici. Și poate unii ziceți că încep cu creativ. Nu, frate, eu nu știu să intru în creativ în Minecraft. În Minecraft pe PC logic, e așa de ușor scris slash game mode 1. Acea bar n-am cum să bag în creativ. Hai să începem cu stâlpii. 3, 4, de cât i-am făcut de 5. Hai să începem și aici. 1, 2, 3, 4. Vreau să fac o șmecherie. 1, 2, 3, 4. Fraților, grecesc așa și mie nu-mi place. 1, 2, 3, 4. Mi se distruge armura, să face alta. Și da, fraților, mama a stat la minerit, era să și mor. Am găsit o peșteră și am găsit și un, fraților, și un spawner. O să vă arăt un spawner de scheleți. Da, un spawner de scheleți. Am găsit 2 cărți cu Fortune 2. Cu Fortune 2, da. Și poate ați văzut voi acolo niște cărți. Dar era 2 cu Fortune 2 și 2 cu Aqua Affinity. Nu mai putem să pronunț. Da. Trebuie și aici, nu. Și cred că ce trebuie să facem, fraților, revin să mă duc să iau niște sand, să-l pun la prăjit, că da, încă vreau să continui mult. Și da, ne vedem când voi... Și da, fraților, am revenit, am pus aici niște sand, m-am dus să iau mai departe. Mi-am mai făcut o lopată că mi s-a spart. Uite că am și iron. Uite, avem aici niște glas. Și hai până se face glasul, hai să scoatem noi podeaua și să o punem cu Mamă, aici e apă. Acoperim, noi facem noi cu apă. Și o să fie o casă mare. Mi se pare că e o casă super, super mare. Și îmi place și mi-a plăcut mereu lemnul de junglă. Și am zis, hai să fac și o casă de junglă. Să fac și o casă din lemn de junglă. Că am și junglă și e și el frumos pe textura asta, da? Mai frumos, e mai colorat așa. Și doar cred că o să mai facem mici ajustări. Adică și nu o să filmăm cine știe ce, că v-am zis, nu prea am ce să fac. Adică am ce să fac, că trebuie să scot aici. Și cred că o să pun o pauză, sau... Da, frate, pun o pauză și termin de tăiat aia. Și da, ne vedem când ne revedem. Și da, fraților, am revenit, uitați, am spart tot, care mi-au terminat. Și hai să punem asta cum zice oak planks. Hai să facem cât mai multe când ne trebuie. Și hai să începem să punem podeaua. Că mi se pare, eu așa mereu încep casele. Le pun podea. N-am timp pe asta stau. Dacă vă place casa mea, lăsați voi acolo un like și abonați-vă. Dați și un share dacă vreți pe Facebook să vadă și alți oameni ce fac eu aici, să se aboneze la canalul meu. Și cred că sunetul audio, adică cum vorbesc eu, o să fie mult mai bun. Super bun. Să fie mai bun, că eu v-am zis, eu nu filmez cu cum zice,
eu nu filmez cu căști cu microfon, eu filmez așa cum se aude vocea mea și în filmare. Și da, v-am zis să fac și un vloguleț. Mi s-a terminat. Mai n-am stres. N-am niciun stres. Mai filmăm 5 minute. Repede. Asta punem. Măcar să terminăm podea un episod de azi. Și de minerit nu mai avem treabă, avem resurse acum câte vrem noi. Adică iron și coal, ăla sunt principalele. Și mai târziu o să dăm și de diamond, o să fac un episod după ce o să termin casa, o să mă duc după diamond, adică în episodul viitor, cred că o să fac al doilea etaj, o să fie vreo 3-4 episoade la casă. Și dacă vă place, lăsați voi acolo un like. Cred că v-am nebunit cu like, da, rupeți butonul ăla de like. Sau nu mai știe cum îl cheamă. Bateți-l până nu mai știe de el. Așa. Mai avem puțin de pus. Și da, fraților, cam atât cu podeaua. Hai să vedem dacă ni s-a făcut gemuleț. Mamă, perfect. Hai să facem painuri. Dar nu toate. Gata. Că la corțuri ne trebuie de la glas normal. Și sunteți gata să punem gemuri? Da, suntem gata. Ok. Bun. Și aici o să fie lemn de junglă, fraților. Am pus greșit. Și da, fraților, cam așa arată. Ăsta cum zicem. Cred că în episodul de azi o să terminăm primul etaj. Mai avem 3 minute de filmat. Nu mai prea avem mult timp, dar hai să măcar să punem geamurile. Cred că o să termin off camera. Cu cu punerea geamului. Și ce, fraților, o să vină glass pane. Uite așa. Bam. Hai că perfect. Punem așa. Și să ne urcăm cu ceva. Cred că ne urcăm cu dirt. N-avem stres, n-avem treabă. Și să punem oak. Nu, punem de asta de junglă. De ce am zis oak? Sorry, man. Am zis oak. Sunt și eu retardat. Nu. De ce am coborât? Mamă, frate, ăsta așa de noob. Să mi se termină. Așa, perfect. Așa. Hai că mă ține toporul nostru super. Și dacă vreau să am o părere. De ăsta. Bun, arată rău. Mamă, îmi place. Dar cred că mai bun e ăla de ou. Dar o să fie mai mult din junglă. Din lemn de junglă și... Uite, aici n-am pus. Ce să punem? Să punem painuri sau de astea? Haideți. Da, e noob și le pun prost. Iar am pus nu. Fraților, sunt retardat, da, știu. Și o să, dacă vreți, o să fie și provocări de iarnă. Sper, dacă voi vreți. Și mai avem. Bă, fraților, terminăm cu geamul ăsta și încheiem și noi episodul. Așa. Hai să ne urcăm sus, repede. De ce mi s-a făcut imaginea așa? Habar n-am. Să coborăm repede. Deci nu cred că mi s-a spart toporul. Repede. De ce am făcut asta? Nu! Sunt retardat. Da, bun, fraților. Dacă v-a plăcut acest episod, lăsați voi un like și un share că mă ajută. Cu voi a fost Cosmin și noi ne vedem data viitoare. Și abonați-vă. Vă rog frumos să vă abonați. Și eu am fost Cosmin și ne vedem data viitoare. Pa!